Bună seara! Bună seara, tenisiști nutritori! Gine ne aflăm iara la un mobeti nau armânească. Am Nadia că ne vedeți și că ne aveți Gini. Tora seara avem oaspită, tu mobeti Stella Bizdu. Gini viniș Stella. Gini ne aflăm tu mobeti armânească. Gini Florentina. Zi-mă miști. Stella, ne hărsim să-l vedem ați de adun cu tine și Ianis, ficioricul tău. Știm că ai ca un fitică din 2 meși, să bânează 2 și îl avem Ianis Aua că vrem să hurhim cu el. Că v-ați spun ți v-am șata și am zi eu. Ia, Ianis, ți v-am spun la seara. Ficiorul am viță, awați cu ajutorul al Marii Mergeani la Niclu Armânici și a zic ună poezie. Haide, mamiță. Haide! Nu ai madulci zboi, nu ai mamai doi, tiu un om, cât e tobana și cum i-a zbolul manu. Dinic, flota un lugeaște mana până aușaște, că tu lumica nu ai de-al limani. Dalimani, toi mamai. Mana te-a dus pe lume, mana ți-a zbuiaști dulci, cu haiau timuteaști, până când o ia-ti cheasti. Bravo! Și cum se numește poezia? Mana, da? Bravo, Ianis, bravo! O găsești mult umșat și ai una mană mult umșată. Ne hărsim mult că te-am văzut la seara, să crești mare și cu tihii. Mulțumim, gata, mami. Hi liber. Aștepta. Harau mare, Tora. Ieși din cameră și lasă-mi pe mine să zburesc cu Florentina, da? Fără gălăgie. Am lucru, mami, uite, nu durează mult. Haide, ca zi eu la tine. Gine, dar nu ascult. Ia Stipciora a căsit, bravo. Stella Cadica Fioară, tu curhită, vă te întrebăm, da, o lucrățiști tine de păpânia tăi, de părinții tăi, de o vineră, tine crescut și te amintea și crescut și București, am să spune, da, o lucrăti tai fata, ți știi tine de zărțina tale armânești. Da, păpânia mei vineră de Vârgărie, de cadrilater era Pablo, apostol, și dada de la Jumaiaua, din Bulgaria. Da, și vineră România atunci când s-a dat schimbul de populație sau și pe repartizară ea Lomița, nu mai știu cum se numea, nu mai țin minte, dar undeva prin zona Țeaș, Sfântul Sonii ajunsiră Pablo Hagilarea și Dada Bașchioi. De-apoi aia cunoscură ei aua. Da, erau de Vârgărie, armâni de Vârgărie. Deci, rădăținile mele și părinții ale mamă, la fel, și ei vin tot așa și sunt toți armâni 100%. 100% armână. 100% armână, da. Știi, Stella, că vă steaua, curi nu mă poarță. Mulțumesc. Pot numai al pap din partea lui mamă, că papul meu din casă era Iorghe și nu vreau să-mi bagă numai Georgiana. Dacă eram oficior, am greau George. Da, tot am oficiorul după socul. Iar ai prăta nipoată, e manica? Eu știu ne manica nipoată. Tata mai avea are 3 surori mamări și tata Dumnezeu să iartă. Și eu știu mezina familiei. Eram naimanica și naimahidipsita, crescum cu păpâni în casă, așa făcea anțălțul, nu știu dacă sunt mai adar, probabil sunt mai adar. Armânicul
păpâi. Era ca un om, ca un regulă, ținut să îngrep seama, să știa că așa era. Cel mai maniclu ar rămânea în casă cu Vezi că părinții. eu eram naima hârțită, eu și sora mea, că papla meu era naima mare dintre frați și când se adunau, inau la noi. Deci la noi tot timpul poarta era deschisă și se adunau tot soia, lălâni, păpâini, ții erau acolo. Era un chiroșat. Da, deci toată soia și ne obișnuim diniți cu, eram soia mare și multă și da, n-adra piti și adra nu i-am grec aici. Ma ca nu are cât să te întrebi un vițaș armânești, că este sigura că acolo un vițaș tu taifă de la păpăi și de la părinți. Nu, am vițară că crescum cu limba armânească și eu chiar mi-e bucur că învățăm din ieți și tot la mama l-a înveață tinicul al nostru, pentru că ca un gluma și când nestul că să bătu mare, că să bătu eu nestini, nu te îngăldăsesc cu tot și vrei să mai dus ceva și trebuie să fie altă limbă, nu e limbă. Pe limba ta pe limba armânească. Da. Cum era cel chiro când crescuștineați București? Avea ceva îndamusi armânești, eu mișa ceva și anda erați cam aniți? Da, erau. Chiar mi-ai gândit să zic că mi-aduce aminte când eram în clasa 8-a, nu mai știu, că atunci nizeam la Nicolae Iorga, la liceul Nicolae Iorga și acolo directoarea era română, doamna Tanamina. Și da. Și vezi că eram acolo la hor, jucam, cântam, participam la spectacole. Andrizea acolo în parei de ficiuriți, doamna Tanamina. Eu eram prea. Era o activitate mult umșată. Tora nu bânează este peste multe amări și multe văsilii, este bânează mult la largu. Am scârseaști tot, da, ei rawați oaspite. Probabil, dacă nica un domn stilață și în dreapta și mi-avea haridia. Da, și armână, zuchesc cu armânele, sunt la scapiră, sunt în dreapta. Și alții așiți, nu știu, te jucare, te cântare, tu altul loc nizați, avea loc eu Da, la serate, baluri armânești, la calise. Bine, eu apucai, mă abțin, că eu eram maniecă la 17 ani, cred că mi-ești prima dată și mi-a luat sora mea cu cumnată, că ei erau mamări și mai nizeam cu ei. Dar era foarte frumos. Cânta Steaua de Breare, Dani Peanci, Gramenii, parcă era și... Da, foarte frumos. Aveam, da, o locuri de București, eu s-aduna, când a fi mes, era un actare, andam în masă din minte, era țea de soni vineri, de cafi mes, ceva, și... Da, cafi mes, da. Când a fost așa 100 de ani, așa ne pare. Păi cât are? 20, inghiți. Aușim, tine, Nica, are. Eu, da. Știu că andadrăm nicheam moabeti înainte de aest andam, și îmi spuneai că anda erai nică, ți părea mult rău că nu aveai ști nici când să pui la hoară. Că crescut și tu că să aua București și că aveai soț la sculiți, aducea de la păpăi în ună altă. Wow! Da. Am mai zis că, nu știu, nizea eu va marginea de că se la București, eu avea un cutar de oi, să minte ghini? Da, era cutarul lui Alibaba Sultă și pe această cale salut soia. Baba Sultă fiind sora al pap, era o femeie independentă, armați cu 3 copii, a avut o viață foarte grea, dar în același timp descurcă și era una luptătoare. Și papul era și el acolo și o ajuta cum putea și avea și papul, nu știu, chei acolo la ea, aduna chei papul, nu știu, și la DCA, director, da, avea cu cheile.
Lucru. lucru, dacă nu e. Și cu tata la fel, erau prea acolo și eu, bineînțeles, cu sora mea și cu alanță verbi, anoșță, cu maniți, mamări, ne ziam și noi prea acolo și îți vedem cum îți smulg cu oile, dar nu băgam mâna. Da, nu tream. Cupul tot îi aznei și de atunci eu nu mai mă cu el. Pare rău, dar eu nu mai mă cu el, că vizui cum spură sacrificați. Am acaș pisipsesc cu cămăț. Da, mi-a sinilă. Bine, în rest mă porcul, pui, dar în ei, nu știu, parcă nu-mi place nici mirosul. Dacă nu are miros, mai arăți. Dacă nu, aniurzește. Dar dacă aniurzește în el, nu poți să măc. Avui un copilărie fericită. Să zici că bânăm cu dada și cu paplu în casă și ei în ambițară de tradiții, de obiceiuri, să le respectăm. Adețile noastre. Yeah. Da, adesli. Bine, și mama și tata pe alaltă parte, dar pupânii, de la pupâni zic eu că avem rădăținile formate și cei... Ți ades, te aduți amintea și de taifă, de tatăl Chiro? Hasca, pe care nica o adrăm tora cu ficiorul. Hasca, adrăm. De la Sapreasini. La Sapreasini, da. De Paști ne-am îmbrăcat umșat, ca fi an de Paști, noi eram îmbrăcate cu haine noi, așteptam zină Paști când băgăm fustănile ațele, noule, bunele, adică se respecta sau, nu știu, eram amșat când așteptai ea și un Arad, un... Tora poți să iei fustăi în ale ca fițu. Ca fițu, vațu, ei azi îți vați mâini și gata. Dar atunci parcă aveam irachim. Harau mamare de alihea că era și așteptarea mult mare. Da, și de vinerea, bine, minte de Paști, țin minte când îl luau, ne aduceau la biserică, stăteam pe tafel, nu comunicam, adică an de an și cu biserica la fel, tata ne aducea pe institut, dada la fel. Da. Știm că Ari Hare și Scântă. Te avem văzut tu video cu multi parei de cântători. De când ai rache cu cântarea? Da, eu cântu mai așa, mai la parte, adică nu am dat datora mari lucruri. La Zaia Festi de taifă, de soi. Da, cântul de la 6 ani, când adrăm noi la Constanța, în 89, 88, 89, atunci mi-a linat eu prima dată cu sora mea pe scenă și cântam la microfon. Și învățai foarte multe cântece cu armânești din nică și jocurile. Și tora cântul la noi, la Arăți, adică nu merg în altă parte cântul cu emoții de fiecare dată când mi-a lasă boața, dar ania îmi place. Îți aminte? Ți cântași protaoară? Ți-aduți aminte? Ațel, puilă-i, pui, să-i dă-ți de când eu... nu ți cânt tora, hai. Știi, nu? Știu. Este un cântic mult cunoscut și cântat tot în an, dar erau andamurile astea de taifă, de soi. Da, multe cântiți mișate. E bine și tora sunt. Ti plăcăsat că tora să-mi spui dau lucruri de studiile tale, ți studia adrași facultate BTC și de apoi ați lucru adrași până zici de București. Da, DPC, facultatea de economie a turismului intern și internațional la Român-Americană și de apoi cu dorința al tata și ca să îndeplinesc ultima dorință, că el avea chirută și nu avea de eu facultatea și dorința lui era să dar și un master și el a dat masterul care mi ajută ulterior, având studii superioare, să mă angajez și la bancă. În același timp,
Adrai și niște cursuri de make-up artist cu care el nu era de acord, dar indipăltie atunci, la momentul acel, că îl rugam, tată, eu voi să dar și... Aveai Mirachi testul lucru. Aveam Mirachi și îmi plăcea, simțeam că am talent. Pe parcurs, mi-a părăsit talentul, nu mi mai cred în stare, zice doctora, a dat fetele mișate, dar atâta timp cât avut eu Mirachea țea și pornea totul din inimă, din suflet, atunci a dat cu harau lucrurile. Și vreo 3-4 ani eu adraia este în paralel cu jobul de la bancă. După ce murit tata, țin minte că mergeam la bancă în timpul săptămânii și în weekend mergeam să machez. Deci aveam... Nu aveai cană ziua lefteră, liberă. Da. Tutti, mami, fuzdeaua mami, fuzdeaua mami. Ba și ficiorul să-l vedem. Nu e românește cum să-i zic, dar... Da, și de multe ori dar astea, pomenile al tata... La misali. Misaile al tata, eu nu eram prezentă, că eu aveam altul lucru de adrarii, pentru că trebuia să aduc paraz în casă și de la 22 de ani viața mea nu lua în mâini oarecum. Bine, și mama avea un salariu, dar infim, adică nu... Era măzorii. Da, și mai ales cu jobul meu de la bancă, atunci bine plătit, adram și misăile al tata și cu cursurile astea de make-up artist, după aia a început și prin 2 ani, 2007, 2008, 2009, suțea zborul din gură în gură cât eu de bună, că nu era social media și avansată și să-mi știe lumea. Dar din gură în gură adrai foarte multe fete și chiar și Armani și mai ne-a scriu tora că ți-mi și atin adra și atunci și deci potoleati și fuzdeaua. Deci mi-arucă cu țăvași. Adar de prostii. Și ziceam, și că adrai fetele Armani și tora him prieteni, him soață în continuare pe Instagram, pe Facebook, mai zburum din când în când. Da, și eu mi găsesc că le ținu machiajul atunci și că fără investim șate și nu unii buni și mai aveau ea de pe o categoria de montaje. Crescuși București, ama tora Băneț Tulcea. Cum spați este lucru? Fata nu are hoară, cum zici. Mare mică să bă. Da, și din mare că să bă, mi mutai la Tulcea. Cine, pe Mihai îl cunoscui la 30 de ani. Aveam aproape 30 de ani când ne cunoscum și să dai seama, eu până atunci mai nești la blind date-uri, la întâlniri 1 oră la cafe, de 2 ori, tot nu ni se îndrizea lucrurile. Și până Sony ce dai? Zici, e gata, asta, nu am tihi, asta. Până Sony, el, printr-un prieten de-a noastră comună, mi-a vizut pe Facebook, și a întrebat de mine. Și uite, și ajunsem până în ziua de azi, a început să zburăm la telefon, eu deja eram pornită, să știe, bă-ți bagă cratima la locul ei, îl testam prin mesaje, adică fel de teste. Nea ni se avea urât, aveam început să scaptu și CV-uri pe Yahoo și adică nu mai avea răbdare. Snega și la întâlniri și din inti 2 săptămâni testai, ne-a zburat corect, știi și armânești, vezi că știi și istoria armânilor, când atunci mi-a de pe spate, când mi-a zis, eu nu rețin, dar zicea el, hai, masă și eu, Sintru Niheamu cu Florentina, s-a zburat cu să-i zic eu de istorie, pe ei, mica, special, îmi zis, la mișto. Da. Și deci, tora mea, ajunsi să aveți și un taifă mult îmșată. Ți-ți are Hari acolo Tulcea și ți-ți lipsește, zicem, de tu că se bă mare.
Oania Rihari, că lumea nu e așa stresată ca în București. Eu eram mult stresată în București cu traficul care era, cu lipsa timpului, nu adchiseam să dar un lucru. Voi să zic că oații tunăzu Andrei una nuntă, un pătăgiune, adică nez în sus, în jos, rezolvi lucruri. Le Andrei Maunia. Nezi la finanțe imediat, nu șezi la cozi interminabile ca la București, nervii a tăi s-au darătora, știi, s-au dară piciorului sub stol și mi-am pinzit cicioarele. Mami, gata, hai. Da. Mami Himcaței de pe YouTube, Andrizea el împșat și copii pe jos. Deci de acolo. Ok. Dacă aduceți și aminti de trafic, vrem, nu vrem, va să ajungem și la ația moabeti, pe care tora o știe mai multe duniau, că de mi erai și la multe emisii, la televizor și s-a îngrepsiră și multe articole. Ți sfeații cu tine, cu taxiratea ți-o avuși. Și care aduceți de traficul de București, el s-a dus și un taxirati, este trafic. Mă trebuie să-mi spui, dau 3 lucruri de cum sfeații. Este ghideri. Da. Vara anului 2008. Au 3 ani. Da, trecură 3 ani jumătate. Vine tihea și taxirata sau e în mod negativ, nu? Ți zic eu. Taxirati este negativ, tihea este Ghini. Da, și taxirata ația, oarba, laia. Tihi lai, din melodiile lui Dani Penci. Și deci mă scuzați, o să închid puțin microfonul, că trebuie să zburăsc cu Ianis. Ianis iar are mult să bă niga noi tora seara. Da, și nu puțin. Uite, Florentina zice că dacă hi cu minte, după aia îți arăt, să dau voie pe tabletă. Nu ți mai dau voie pe tabletă. Nu putem să zburăm oații cum trebuie. Hai, du-te la Maria, ia vezi, da. Păi, lasă-mi să zburăsc cu că... Să știi că te vede toată lumea pe Facebook. Treaba ta. Te avea tot. Da. Atunci aveam venit în București, sin caftul fustanii, trebuia să ne adrăm nuni. Eram cu sora mea cu mașină și cu ciorlu și cu nipoatele și să zic ca și în mare, ca să nu mai zic și câți ani avea el, tu ți povesti că bănuiesc că vizut la televizor, la presă. Tora sigur anul Mutrescu și armăini de toate Vasilii, nu m-aș deoați de România și te-ația nu voi să agărșesc să spunem aților țină Mutrescu că poți bagă și fără întrebare și vas vedem asiba întrebări valea până sim cam a câtă tu bitisită. Da. Ok, Maca. Ți să zic, eu era și de-am pe loc, aveam parcată mașina paralel cu trotuarul în zona Bucurobor să o iau pe mama de acolo de la ună tetă de-a mea, chiar sora ei, și ele mi-așteptau pe trotuar cu, nu știu ce avea, nu știu ce avea sacoși, în sacoși, nu contează ce avea, așa. Și eu ploua cu zoațea și eu le puneam și eu să iau punzele și să le bag în portbagaje, asta cu intenția. Nu apucai să las piciorul în pade, când vine o altă mașină de sub pasajul Bucurobor, deci de pe banda a treia și intră perpendicular, nu paralel, când mi-a lătuțit acolo la ultima emisiune. Intră tu mine exact când eu mi pregăteam scobor și îmi luau totul portiera, îmi reteză ciciorlu și zusi cu portiera mea și cu bara de la mașină, mașina daună totală, zusi până
alte 2-3 mașini după o altă străduță de pe bulevard. Vine un Amaxi și ți-a cățat ciciorlu na misa de uși de Amaxi și așa ți chiruși ciciorlu na stângul canda. Stângul, da. De manghios de zănunchiul. De manghios de zănunchi. Tora e la jumătatea gambâiei? Sau cum se zice? Deci Iani s-a rupt cu hârtie în mine. Mami, eu te alăptai, mami, că e un șcior educat, să fii intelectul. Pe cuvânt, așa este de obicei, nu știu ce are Tora, îl de ochem. Da. Păi cum putem, Tora? Deci nu ți mai dramatizezi. Vă zic eu mea cu Iani sau... Și Tora ascultă. Bine, atunci nu îi fu. Adică starea mea în momentele acelea mi gândeam la ei. Când simți izbitura, zici că muri sau nu știu ce s-a întâmplat și mintea mea era la șciorii, la fciuriți în spate, la sora mea și îi zic pe ei că sunt ughini și mi liniști, pinipoată mea țea mare, ai zis și aveau încremenită. Sora mea urla, eu nu mai aveam portiere, eram ascoasă în afară, ideea de cu capul de asfalt, am și o mică cicatrice a oații, mi-a rămas pe față, dar nu prea avea de tricou, hematomul de la cap spre trapsi și mă scuzați, Iani și imediat, mamă, te rog frumos să-l iei, Lisi, nu mai pot. Deci mi mudresc cu toate văsiliile a oații. Dragii mei, mă scuzați. Nu-i ceva, nu-i ceva. Așa sunt uniții. Nici eu nu știu o mamă perfectă, mai pierd răbdarea, mai a scris și eu așa, da. Am răbdare, dar cât să am. O limită totul. Cum fu perioada aceea până ți viniși neheam tu ori? Partea de recuperare, cum trecuși? Mult greu în trecui, adică eu nu mi vedeam ația de azi, cum hiu Tora. Adică ți vedeți voi Tora, e rezultatul a multe zile și luni de recuperare psihică și psihologică, adică una că mi-ajutară specialiștii, iațării, psihologul, psihiatrul, șalanță medicii care erau la spitalul la care eram eu internată, care mi încurajau, dar trebuie să vrei... Erai desclisă că lucrul ăsta să dar terapia asta cu psiholog, psihiatru, vrei să dar acest lucru. Că știi că auați tu, Vasilii, la noi, că duneaua când avde de psiholog, psihiatru, se gândește că asta e ca știți problemă mare și că nu lipsește zburare și că nu... Eu chiar mi gândeam Tora că aș mai avea nevoie de o consiliere psihologică și asta nu înseamnă că e zurlu, dimpotrivă, te relaxezi. Bine, nu cum așa zburăști, să nu la psiholog să te afdați cum să-ți ține problemele și după aia scuzi la fel cum viniși. Nu, să da sfaturi. Urnimi. Și te urnipsești, ți sadari, cum sadari ta streți, pisti, în momentul ăsta te ascultă, bineînțeles. Bine, poate te ascultă și soia din Ingatini, dar nu are cum să te ajute decât cu sprijin moral. Dar pe partea psihologică ai nevoie de un specialist. Nu chim Tora tu specialist. Bine, și eu din nic Niari Hari să ridic moralul la tuți, siu eu ația vesela, pistitut, iuneg, să nu ia în carcul negativ, că toți oamenii au probleme și dem noi Tora să nu ținem și problemele noastre. Adică când mi ved cu careva, să zburăm și să râdem, să dăm obeti nu chirută, să dăm glume și cu noi și despre noi, nu de alții și hai că deviem de la subiect, dar
Da. Deci îi sfătuiesc să ducă că nu ia un arșini, nu, adică dacă simt Că nevoia, ajută mult, mult când hită un chiro de zori. trebuie să vrei știni. Vrui, că eu aveam întrebări, dar de ce? Și pe un preftul l-am întrebat care avea venit la spital. Nu știai cât să faci ațăia, tare lucru. Păi, când intră preftul la cloții, eu eram nu la terapie intensivă, aveam ieșit, eram la bloc operator și la cloții eu eram cu toți muribunzi, și eu. Și eu eram lucidă, conștientă, ca lanții săracii de 70, 80 de ani, 90, la ei ultima 100 de metri. Eu nu înțelegeam ce caftă acolo. Și vine preftul și s-a apropiat de mine. Doamne, și mă tream așa și zicea cu mâncarea că fug pe lumea lanță. Deci nu știam ce s-a întâmplat, mai ales când zic preftul. Dar bine, preftul stătea la patul de lângă mine. Și vine la mine prota oară. L-a lăsat pe acel cu comunicătura săracul moș, mi l-a pe mine. Ce ai pățit? Și zici, uite, părinte, așa și așa. Și zici, câți Dumnezeu draie este lucru? Și zici, piciorul lui Ghini? Zici, da, este la mama. Eu nu prea înțelegi din prima, ți lui el zic. Zici, da, e cu mama, ați la București. Luam piciorul lui Ghini. Nu. Piciorul lui Ghini, sănătos, luai cu tine, da? Zici, da, e Ghini. Nu te mai întreba câți e. Aoleu, și în momentul acela de atunci nu mi mai întrebai câți e și ne-a ajuns. Adică eu în stare să mi sacrific oricând pe toți care erau în mașină și îi mulțumesc Dumnezeu că fu ahătă. Și ei sunt sănătoși și sigur toată lumea sănătoasă, că e foarte greu, Doamne ferește, sau când chiar e un om. Jasti dalihja esti amărti că si faci tare lucru, ama dalihja cum să se știi tu acele intervenții la televizii, că putea stuhi, mas amânai una secundă, îi dau, putea să intra în dreptul tine și numai ta era aici. Păi, problema este că avui hemoglobina destul de scăzută. Eu ajung și la spital cu 5 și nu știu cât aveam și... Aveai cerută multul sânge, vai. Da, îmi băgară 2 pungi de sânge, am zis să văd de genul ăsta și avui un înger păzitor. Un angel. Da, un angel bun, da, ochienierii. Ciorul acel zice că nu își afla locul în casă și că simțea nevoia să iasă în afară în momentul accidentului, dar el nu a văzut ceva de la geame, deci nu avea văzut ceva, pur și simplu nu sufoca, adra lucrurile de acasă și zice, voi să ies până afară să iau aer. Și când ieși în afară, vizul lumea a adunat pe șosea și vine izvează disfație acolo, da. Și el cu angelul tău, ca că el te ajută cu una curauă, ți ligă ciciorul ta snucheri mai multă sânge. Da, știi cum a apărut? Care e 1,96 m, ca un anghel. Deci vine și ca un anghel. Eu eram acolo, întinsă pe jos. Un om îmi ținea capul, alantul îmi ținea ciciorul. Deci eu eram din 2 piese, oricum. Ca să înțelegeți, eu nu mai aveam cicior, mi-l reteză pe loc. Eram în fază. Și țâșnea sângele așa și ficiorul acel, când o vizu, trițea un tătic cu un copil, că eu ulterior aflai toate informațiile astea, că îți dai seama, eram amețită. N-aveai cum să duchești tu de astea. Eram foarte conștientă că vizui tot s-a întâmplat, dar nu chiar cu toate detalii. Ulterior le băgăm cap la cap, da. Și luă de la un ficioric care trecea pe stradă, îi luă cureaua de la pantaloni și îmi băgă un cureluș fix awații deasupra genunchiului, bine, la piciorul stâng. Și ca să-i oprească sângerarea. Nu cură sânge. În acele 8 minute când vine salvarea, eu dacă nu aveam garoul acela aplicat dintr-o curea, eu eram înger. Ora, sau undeva. Este fu și tihea mea și eu recunoscătoare a ficiorului a este toată bana mea, că n-am, știm,
El nu va să apară. Mi-a întrebat toți. Care este? Da, îngerul, angelul. Nu va să apară, e mai retras el așa, dar bineînțeles și al Dumnezeu. Fără Dumnezeu nu adrăm ceva și nu chim ceva. Ai chestii că partea asta de proteză, cum si se permânești andrupătura, ți este tu locul la partea asta de cicior, fu ananghis nez tu Anglia, ta să afli acolo una culai, una soluție. Care ți găsi de loc la cel și cât zori fu ta să ajungi la una andrupătură de asta care se sibă uidisită de cicior la tău? Noi, Mihai, Nicu Chirlu, căptă foarte mult o clinică în România, da? Deci au ații, că nu au să ne dăm mancro. Și căptă neasim la 2-3 centre sau cum zici, clinici de protezare, da? Și nu prea ne plăcut să avem aclosi. Adică eu, Miloș pe mine, ne-asim doi, că bineînțeles eram pacientul, după ce ieși din spital, ne-asim hai la o clinică, hai la alta, hai să vedem, eu îmi bag proteza. Și unii medici, tehnicieni de acolo sau erau ei, nu mi sprijineau moral cum avui parte de altă cultură și altă civilizație în Anglia. Ăștia oații screchi și ne-a zburat și din zeană, tine mai vrei jos, mai vrei sporți, tocuri, canuar, eu te credeau a fetiță în America și cu zi m-a deprimat decât eram. Decât neși. Deci eu awații nu voi. Deci te-a spărea răma multul. Mi-a spărea, îmi curau lăcrimi. Eu care jucam, tot bana mea jucai, cântai, ansăream tocuri de 20 centimetri, tora mi se năruiră planuri și visele mele și făceau parte din mine. Adică, da, recunosc că mi-a greu și fără este important decât eu în viață, dar sunt anumite lucruri pe care, uite, voi puteți să le adrați și eu nu pot să le adar și vouă vi se par normale, dar uite că pentru mine... Eu nu mai pot sportul tocuri. Da, dar uite că pentru mine vise. Nu mai poți cât nu poți sport. Cât te întreb eu tăra. Nu putui ca nu ara sportul tocuri. Bine. Nu că, Doamne ferește, ai avea o problemă. Nu. Eu, dacă am aiesta, bine, se mută foarte puțin. Poți bag niște toculețe mici, dar dar unul proteză de ația de tocuri, hai, de 10-12 centimetri și ești la meu. Am evidență. Da. Și uzori să ajunge la proteza, la îndrupătura asta finală? Tricu multul chiro până ajunsești la ea? Păi, după 4 luni, după ce cicatriză locul acolo, neși în Anglia. Deci, până Sonia ajunsim în Anglia, eu iațrii de acloții și tot personalul ajută pacienții să reintegrează în societate, nu-i lasă, nu-i da de padi, ei respectă, sunt reintegrați în societate, e altă cultură, altă civilizație. Este o altă etnie a omului. Și mintea așa nouă și a bărbatului, că și zum acloții, că și zum prima lună, o lună întreagă, o lună de zile și zuita să înveți iară, până în iadrară proteza, până în recuperare. Eu nu mai știam simnul, eu eram ca un bebeluș, eu după 4 mesi fără cicior, aveam și căzut prea prin România, ajungi iară la urgență, tora râda, atunci a cumplit la 4 dimineața, mi dam la baie și a dormit, călcai pe ciciorul lipsă și multe, trecum prin multe. Da? Până Sonia ajunsim acolo și când îmi băgară proteza, cu toate că nu puteam simnu, deci n-am pe cârji, nu puteam, gata, îmi băga proteza și o luai eu la vale. Lipsea să înveți iara simni. Da, iara cu cârjele,
2 săptămâni cu 2 cârje, după aia din a 3-a săptămână cu o cârje, după aia după o lună fără nicio cârjă liberă. Da, și atentă, și tot eu atentă când mi-am drupat cu snucat. După câți meși totuși simți iara și ți singură? Păi, după ce îmi băgă prima proteză, după o lună. Putui singură, dar cu proteza e ca și cum e să băgași ciciorul a tău și gata. Nu mai fiu aceeași. Din păcate. Din fericire, chiu cu voi, cu Taifa, Mărescu și Mihărsescu, dar e greu. Cum ti alăxi, tu Gian la tău așiți, cum ti alăxi a esto chiro, a est taxiratiți utricuși? Uvezi altă soi lumea, nu știu, să alăxiți vatul legăturile Atali cu Alanță, cu Taifa, cu Soia, cu soții? Să știi că eu, de daima, fui persoană, bine, pe mine poți mai lua de alte persoane, deci și ai putea să întreghi stânga-dreapta, în dreapta, în stânga, cum zici, de mine. Eu dintotdeauna fui un feată veselă, Răcoapă. Hârcoapă, da, hârcoapă. Pronimul mă abțin. Adică tot timpul eu așa cu zâmbetul pe buze și nu eu am țăpat. Accidentul mi-a drăș mai bună decât eram, în ce sens, că înțeleg mai mult oameni, voi să-i ajut și nu eram așa, dar unele boli, accidente, și te transformă și eu nu vreau să trec pe partea alantă, mi-a dat randrihă și nu voi să ved pican sau urlu prea, să iau pe toți să adara și bine, comandă, și nia caracterul, că eu independentă din nică și n-aș putea să-mi bat acolo și eu șed. Nu, sunt lucruri diferite, dar eu umană, eu la fel de umană și ambițai că nu trebuie să-și judeci pican, pentru că toți și le-au pe-a lor și nu știți mintea omului. Când un om este andrihăstu și așa, lasă-l în pace, ignoră-l, mergi mai departe, nu te acăța cu el, că nu are rost și să vezi în continuare de taifa ta și de bana ta și de lucrul tău și adică nu are rost. Da. Mi-ndesc că foanaghi și de mulți sepărați pe partea asta cu proteza și cu toate căiurile și alte hărjuri ți-a avuși. Mi-ndesc că fură și oameni ți te ajutară. Da, fură oameni, nu dau nume. Da, fură armâni, da. Fură și armâni, nume cunoscute, sonore, acuri voi să le mulțumesc cu Nica Onoară, că mi-ajutară și nu la meu, bineînțeles, și mai sunt oameni care mi ajutară. Bine, cheltuielii tot fură, că nu fumai proteza 15.000 de lire, pe lângă avem și noi cheltuieli, că la cazare sau eu mai nizeam, normal că mai dădeam. Da, dar nu eu alepșu să am parte de problema asta, știi? Dar în curând eu asta aștept, să intru dosarul în oară tu tribunal, că trebuie 3 ani. Adică că Nica nu ajunge acolo, da. Dosarul până la judecată. Da, să înțelegem. Zicem că asta e calea a justiției. Avem încredere și apoi mi despăgubească firma asta de nu știu, care mi accidentă, cum zice? De asigurare? De asigurare, nu e cuvântul macedonește, nu cred că există. Armânescu, nu știu, asta avem, de, nu știu, sigur lăchi, vai, putem să zicem. Da, bine poți să-i zici, că eu
Așa, da. Nu știu, de bghine, ma și invinitora, va chiar și vai ziceam. E sigur și este, cum zici. Da, că chiar îi ziceam al Viorel și aici fac o paranteză, zice mamă, dacă mi-i bas cu Florentina, mi frustrez maxim. Te-a spăreași de mine. Eu nu știu atâtea mobeți, adică eu armân, da, recunosc din ei că azburăscu, dar tu tia și parcă le-a greșit. Arețiva. Și adrăm, cum adrăm cafigioi, iasti ca un sculit i tuți, cum zisim, și nu acățăm căsuri ticană. Dar cât poate și cum poate și ne hărțim mult că vedem că tine zburăști armânești și că și nicloateu zburăști armânești. Și asta este un semn mult bun. Și cum zicești că te alăxi tu ca magini, a este taxirati și a chicăsi că vrei să dar și mai mult de atât, că vrei știni când vas poți, când vas ai chiro, să-i ajuți alții să-ți ajungă tu hopi actări ca malai. Cum te minduiești să dar acest lucru? Păi de când căftam doi cu soțul meu, căftam fără de piserii, în clinică și căftam informații și nu aflam informații și după ce ajung și eu și îmi băgai proteza, mulți oameni titrițeau mesaje că cum nia cu proteza asta din Anglia, că și ei au de armănie și nu suportă, că nu lășea de ghine, că la dar răni, că la dar bătături, că la dar ți la dar și că diferența e iasă și la bani, dar și la calitate. Mâna de lucru contează foarte mult. Adică eu nu am țăvat cu ăștia din armănie, dar altfel e sistemul. Și mai ales mașinăriile, adică ăștia ți-a dar un fel de gips awații, ți ia măsurătorii de proteză. Ei, acolo ți-mi băgat nu știu, ți tub, aquatub, ciciorul, bang, bang. Au o tehnologie mult mai bună acolo. Altă tehnologie, adică nu cu ciocănelul, altfel, discutăm despre altceva și fine și parazii, sunt destui, că și awații costă și statul nu te ajută mai mult de 1000 de euro, mi se pare, și astea și armănii costă 10.000 de euro, de exemplu. Ei, eu de 15, dar ia-ți și calitate. Pe lângă ăștia, oamenii ăștia care săraci și nici nu au parază, alții armân în scaune cu rotilele, nu știu dacă vizut, dar pe calea, și chiar și la intersecții, la București, vizui, oameni fără cicioare, nu au proteze, sunt un scaun cu rotile. Ei, și eu pe ăștia voi să-i ajut, că mi gândesc cu calanță, poate au... Ia stizorii și să află informația tu un loc și informația care și pața o edisită. Da, și dacă eu dar într-o zi, Doamne ajută, să înființez un ONG, eu pe mine nu o să pot să-mi ajut, dar așa cum primi eu ajutor, la rândul meu, o să dau și eu țăvati alță. Sper să planurile mele se concretizează. Facă de-alihia. Da, dar de-alihia și să ajut și eu cum pot, pentru că oamenii nu-și permit și au nevoie. Pentru ce? Pentru a trăi normal. E un ban normal. Deci nu, astea nu sunt orixii sau ați zburând de de bani adică fizu. Ți lipsește cafiul sau... Adică dacă ai 2 mâini, 2 cicioare, te consider norocos. Cam așa ceva. Că vizui și oameni fără mâini. Și zic că e mult mai greu decât eu. Adică sunt o alță malai ca mine și în scaun cu rotile, îți dai seama, Doamne, deci nu aș fi acceptat. Nu, cred că chiar nu mi mai vedea zâmbind. Deci dacă eram în scaun cu rotile, cred că nu. Dar nu voi tura, Doamne ferește, poate mă trăiește careva la mine, dar careva mai zis ea că Dumnezeu nu ți dă mai mult decât poți să aduci. Acel din scaun cu rotile n-ar fi trecut psihic, zveadă fără cicior. Eu, fără cicior, nu aș fi putut merge mai departe, nu puteam snegma a largul, mas nu aveam una mână. Acel fără mână nu putea fără cicior. Și să știi că vorba asta e mai bună. Dumnezeu nu îți dă mai mult decât poți duce. Nu știu, traduce. Dumnezeu îți dă cât poți tine să duci. Da.
ce simplu era. Așa este, știi, că chiar le întrebai. Eram în Dubai cu ajutorul unui comitet paralimpic, ajungi și în Dubai să dăm snowboard. Eu cu nica două fete cu amputații și nica două fete fără mână. Și a zburat. Când era asta? Asta an? I anunțit tricou. 2019? Au alți 2 ani. Dacă zui și acloții la baie, ajungi și prea clopii la urgență prin Dubai, da. Altă oară v-ați zis. Și când o vedeam, una fată nu putea și acasă perlu, deci fără mână, avea proteză, dar nu mai ți-a dat proteza, ca și cu mine cu ciciolul, nu mai cum scalță, nu mai cum s-a dat lucrurile la fel. Și nu putea și a întreagă perlu și avea nevoie de alt ajutor ca să-i întreagă perlu. Deci, Doamne, și țățea, nu, dar eu, Stella, nu m-aș putea adapta fără picior, că uite, mi-e place să schiez și pe atiniez de astea, dar care din cauza unei probleme de sănătate, boala de care nu voi zic, ajuns să le tai una mână, un cicior, adică nu fu ca mine, eu cred că eram cel mai ușor caz de acloții, dar ea le tricuri și prin luni întregi, ani de spitalizare. Adică are lumii Malai, da. Și important este că trebuie să ne bucurăm de cafizul pe care o avem și să ne hărțim așa cum chim că chim ghine, că are lumii Malai și să apreciem ce avem și să adrăm rai din ce avem. Așa cum zicem și tu, zboarele ți-ale ți le băgăm, iar mâna mea media, că dădea din hăbarea că v-ați avem o ascultătoare seara, și una urne chiti noi toți, că mea, hi mult hrecoapă și îmșată și ai și una taifă tinisită și adrașnica una fitică din care are tura câți meși? Are aproape 6 meși. Se bănează. Maria? Canta? Maria o cheamă? Da, după stă Maria, să știi. Și că Dumnezeu se dea de ca un nic și sub tuti își vine răpiara de lucrurile. Sandreg. Doamne ajută, Dumnezeu să da și a țăia și a urmăritorilor la noastră multă sănătate și bană lungă, știi? Ca să nu hărțim cât putem de bana asta, că e mult umșată și cu toți de învârliga, și cu dragoste și cu iubire, că altceva nu n-ar mâni. Dacă și te întreb de si te-ai dus să tu vă loc la Antivăsilie din Balcani, o bânează armâni. Da, eram. Gârții, la Mețovo eram. Da. Iar ai dip acolo îi lipsea prota. Da, eu cu soțul meu ne-am adrăma și un tur, bine, înainte de accident, nu vă imaginați că tora salag eu și nici nu știu cum v-ați mai nec salag. Da, Valet sigura. Da, anegva și pe șezlong, că doare. Da, și eram Mețovo, Kavala, Salonic, mai multe Vasilii, orașe. Zbură și acolo, armânești cu oameni de-a locului? Da, a zburâi, eu mergeam la ei, că erau auși, moași, preacloți și mergeam, chine, și cu soțul meu venea și el de cu mine, dar eu volubila și cum să zici că eram, ea zburam și îmi plăcea, tu gârții la Mețovo să zburați cu lumea armânește, eu ne aflăm și luăm de acolo cu buloai, cârliban, nu știu, ne luăm foarte multe suveniruri de acolo și îmi plăcu maxim. Deci că este un loc de ciudit, Alicia. Minci, este un loc de ciudit și cu oameni bruți, doruți. Stella, ne mulțumim mult că te-am oaspitătora seara, mea n-apropiam de bitisită și ca tot na bitisită, de care am spus că țarii hare și scânță, să ne spui când țarii hare naima multul. Eu știu că este zori să spui care este naima harișlu, ama și care asta mindește prota la un cântec armânesc cu care va ține tu minte.
Ania, ai dreptate, că mi plac toate, că le știu pe toate și chiar când stai cu Sima, bine când stai și cu Dani Peanci la petreceri și chiar și cu Adrianul Zun cu sacoșă, Dumnezeu să odihnească. Dumnezeu să-l iartă. Să-l iartă, da. Mi-e provocară și chiar le știam cântesile, adică eu le știu tot repertoriul a celor care cântă armânești. Deci, Hiufana numărul 1. Și n-aș putea, nu pot să zic că am un cântic preferat, dar uite, vorba a Nicu Chirlui, ți cânta el a ficiuriților prin casă. Bine, el nu prea are bații, dar zițighine. Piturnichi. Fată clusca de amoră. Ți arseș in de join. Îmi șat cânticul. Și ți este preferat? Tora când vine așa, dar sunt foarte multe. Și ațel cu La Fântâna Vrerii, e trist și te unde la nu te unde la sfârșit, să se mută perlul pe tine. Cu tufechea, cu vâtămarul pe ațea, bine, mai era și cu chiratea, deci o dau din una într-alta. Sunt foarte multe cântări. Dani Peanci, compozitora în ultima perioadă, niște hituri foarte tari. Lunina, îmi place Lunina, Tinihi Lunina Țimiar, de Pirifa, foarte multe melodii, îmi plac tutti. Dau cântări. Zici cu pui lei, tine lună, tine să-l vizui, să-l cunoscui, l-am ușată virinată, cum erau? Mamă, și ațeali, superbe! Are multe cântări îmșate. Și vă războr armonesc cu țari Hari? Un zbor, un fluri. Fluri. Dacă sunt oameni care până zic un zbor, și uite așa că nu e stilul meu. Așa ar masi zborul. Așa ar masi zborul. Le-a fost cu cleștele, un zbor în florie. E cazul meu. Tora să spui și măcare armonească țari Hari. Da, măcare. Păi da, armânii știi că erau inventivi, ei săraci, nu prea aveau să-i smăcă, luau de pe câmpul, pe vremea păpâinilor a noștri și da, dar chiar nu mai adra, mi-aduc aminte, peturi, cozi de țeapă, cozi, țeapii, nu știu cum le adra cu cașa, croții sau sos cu brânză, ți măcau ei și cât lapte din ecat cu până măcai la viața mea și cu cozonac în mijloc, știți că și ația era, nu că armânească, dar o invenție de asta cu ceai, sora mea mânca cu ceai, eu cu lapte. Și mâncarea preferată, bine, pe lângă piperchi țărgăsite, piperchi cu sos, mai îmi plăcea și târhânălul. Știi, nu? Bun. Bun, și bun ațel la drat acasă, nu ațel de-am cumpărat. Da, cu adrat. Da, și din Maia nica bânează din partea lui mamă. Și bine, torau și Danica sânii, mai adară cât o pită, nu mai adară și au gustul ațel. Până Dumnezeu sănătoasă. Care te ajută tora cu taifa? Că mi-de sucă asti zorii cu doi ficiuriți. Da, nu, torau mama. Este ajutorul meu suprem. Că pe Marley cristui singur până la 2 ani și jumătate când s-a întâmplat să am accidentul. Și când mi hârseam eu că ia-ți mama la pensii să aibă îngătan de ficior, atunci am avut eu accident și mai așteptai, cât noi dintotdeauna ne dorim să avem 2 copii, în special ficior și fată, și nu renunțai la planurile de viitor ale familiei și ale noastre și mai vreau una fată și Dumnezeu îmi dea de și fată, adică vezi cât de mult mi iubește Dumnezeu, că îi dea de fată. Bine, și Tamam cum te vrea Gianlu. Planifica eu, da, cum vreau sufletelul meu, bine, și soțul meu, da, zic de mine, dar vreau de persoana mea. Aș-mi dori, de daimă,
Așa îmi băgai în cap și așa mi se îndreaptă. Când mai fu partea cu accidentul la mijloc, ți s-a drămătora. Trebuia să poate spăltesc într-un fel, nu știu, ți-a drai, dar tăra him gine, simt sănătoși. Așa stadiu do mi dăși dau așninti, tu ți bazi tu minti să si facă de alihia. Și ți îmi subânează taifa și Nicu Chirlu și Dada și tu de-am vărliga. Și să ne vedem cu gine sănătoși, să ne vedem tu Harei și cu Arăslupi Buză. Haristă multă sterati andămuța de tora seara, haristă și amutritorilor a noștri, să ne vedem cu gine alantă joi. Seară bună! Mulțumesc și eu pentru găzduire. Sunteți minunați! Verioasă!